Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ne revedem dragii mei, astăzi vom vorbi despre luna iunie, la un nivel general, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în semnul gemenilor. La mulți ani este despre voi în această lună, dragii mei gemeni, vă doresc multă sănătate, să aveți parte de lucruri frumoase și așa cum urez la toată lumea, vă doresc să vi se îndeplinească cele mai ascunse, dacă vreți, dorințe pe care voi le aveți. Vreau să anunț că începând cu această lună iunie, etalările de pe acest canal vor fi în felul următor. Când vom vorbi despre iubire, vom fuziona. În același video vom vorbi despre cei singuri, despre cei care aveți o relație, dar vom băga în aceeași etalare, vom vorbi și despre bani și despre sănătate. Pentru că, așa cum știți, vă tot spun că vreau să fac și videouri despre astrologie, nu reușesc pentru că sunt foarte extinsă cu etalările, le fac foarte amănunțite și am decis ca începând cu această lună să le fac într-un singur video cele așa cum am spus, cele de iubire împreună cu banii și sănătatea. Ok, începem să vorbim despre luna iunie pentru voi, scoțând 3 mesaje, ca de obicei, să vedem care sunt cele mai importante mesaje pe care trebuie să le auziți de la mine, dragii mei gemeni. Începem. Primul mesaj. False aparențe, da, foarte interesant. Vinovăție, wow. Și conformism. Avem tu poți aici, la capătul cărților. Ce vor să ne spună aceste mesaje? Unii dintre voi, nu știu dacă voi vă simțiți vinovați sau dacă sunteți arătați cu degetul, pentru că e posibil aici să existe persoane cu un comportament greșit sau o părere greșită despre voi și aici să fiți judecați. Vedem persoane false pentru unii dintre voi și aici e ca și cum, dacă vorbim despre acest caz, ți se spune nu te mai conforma cu persoane false lângă tine, care să-ți spună lucruri care te fac, într-un fel sau altul, să te simți judecat sau te fac să te simți vinovat. Da? Nu te mai conforma, aici te spune tu poți să ieși din acest cerc. Pentru alții dintre voi, dacă aici vorbim despre vinovăție, eu mă simt vinovat, da? Geamănul se simte vinovat de ceva și păstrează niște aparențe, își pune niște măscuțe. Aici, pentru voi, dragii mei, sfatul, să zicem așa, este altul. Sfatul este: ieșiți din olivia asta în care, sau hai să spunem cerc, ăsta e ca și cum ar fi 8 de spade. Nu te mai conforma cu a păstra aparențele pentru a nu te simți vinovat. E ca și cum tu te comporți într-un fel anume care nu ți este propriu ție. Și ți se spune că tu poți să te eliberezi de această mască socială, îmi vine să zic, nu știu de ce o simt socială. Pentru a nu fi judecat, tu îți pui zâmbetul pe față, chiar dacă nu simți că vrei să zâmbești. Despre asta e vorba, da? Hai să vedem ce vrea de fapt să ne spună și tarotul pentru voi în această perioadă, iunie 2024. Energia ta, 7 de spade, măscuța, ia uite măscuța, a apărut. 7 de spade nu este în totalitate o energie negativă. Orice carte, cât ar fi de pozitivă, are și o parte negativă și orice carte, cât ar fi de negativă, are și o parte pozitivă. Nu știu la ce se referă încă, voi vedea dacă vorbim aici despre o mască, despre un autosabotaj sau dacă vorbim despre falsitate, dacă vorbim despre furt, furt sau trădare, da? Sau scăpare, vrei să scapi de o situație, te sustragi. Înseamnă că te sustragi de la o responsabilitate, ar putea să fie iarăși pentru o altă interpretare. Într-un mod pozitiv este secretul, e ca și cum
Mă mișc în liniște, nu în vârful picioarelor, nu mă vede nimeni, nu mă aude nimeni. Știu să păstrez liniștea. Sau știu să mă, cum se zice, să fac slalomuri în anumite situații. Situația este un cavaler de spade. Hai să vedem. Cavalerul de spade este o energie de acțiune. E ca și cum în luna iunie ți se cere să treci la acțiune, să lupți pentru ceea ce îți dorești probabil. Avem judecata și forța. Wow, două arcane majore aici. Vedem gemeni foarte îndrăzneți în această lună. Gemeni care încearcă să preia controlul vieții lor sau a acțiunilor lor. Probabil că ți se cere să acționezi înspre a domina această transformare la care ești supus. În ultima perioadă, probabil gemenii au încercat să facă foarte multe schimbări la ei. Unele poate le-au ieșit, altele nu. De-aia vorbim aici de anumite aparențe. Probabil că unii dintre voi, în timp ce făceați anumite schimbări la voi, încercați să păstrați așa o față zâmbitoare. Da? De ce vi se cere să treceți la acțiune sau să faceți schimbări concrete la voi înșivă pentru a vă recupera controlul asupra situațiilor, asupra vieții voastre? Da? Deci aici vorbim despre o renovare a unei personalități pentru a deveni din ce în ce mai puternică. Despre asta e vorba aici. Da? În mintea ta 6 de monede. 6 de monede ne arată un echilibru din punct de vedere mental, cel puțin. Hai să vedem cu ce vine acompaniat acest 6 de monede. Le-am luat invers. Cavaler de cupe. Hai să-l punem ok. Și domnul diavol. Da, mintea voastră este, mie vine să spun, controlată, echilibrată și pusă pe, hai să zicem așa, pe dăruire, dacă vrei. Avem o acțiune de dăruire. Te gândești probabil cum să echilibrezi. Pentru unii dintre voi e posibil să fie un echilibru propriu, da? Pentru că vorbim despre o etalare generală. Unii dintre voi încercați să vă căutați echilibrul interior din toate punctele de vedere, da? Să vă aducă și la echilibru emoțional, să vă aducă și la echilibru de ce nu, și echilibru a dorințelor voastre cele mai bine ascunse acolo în voi, da? Poate fi vorba despre sexualitate pentru unii dintre voi, probleme emoționale și sexuale pe care voi vreți să le reechilibrați în viața voastră. Dacă vorbim despre iubire, pentru unii dintre voi aici este vorba despre acțiunea de a vă împăca cu cineva. E vorba despre cineva care, într-un fel sau altul, vă simțiți atrași de această persoană, că sunteți sau nu într-o relație cu această persoană, poate fi diferit, bineînțeles. Dar ideea este că atracția există și este cumva o atracție de... E o legătură emoțională puternică, e ca o adicție sau e ca o, de ce nu, o dependență emoțională, da? Față de celălalt. Tu ești conștient că ai o dependență emoțională față de celălalt. Faptul că nu arăți, că păstrezi aici aparențele, probabil că nu arăți pentru că te arăți mai repede rece, aș putea să spun, decât să te arăți în această dependență emoțională, pentru că nu vrei cumva ca celălalt să-și dea seama că depinzi emoțional de el. Aici e un fel de joc. De-aia spun că probabil că vorbim despre unii dintre voi care aveți o mască impenetrabilă. Nimeni nu vă poate citi ce aveți în sufletul vostru sau în mintea voastră.
Poate fi pentru unii dintre voi o împăcare, pentru că vedem aici cavalerul de cupe, vedem judecata care ne poate vorbi despre împăcare, vedem șasele de monede care ne arată echilibru, reciprocitate, vorbim despre persoane care caută în această lună iunie, caută să se împace cu partenerul de viață, dacă au avut probleme, au avut o perioadă toxică, să zicem așa, vor fi mai pe acțiune. Gemenii vor fi mai pe acțiune să poată să aducă un cert echilibru în viața lor de cuplu, în viața lor cu persoanele lângă care se simt în siguranță, într-un fel sau altul. Chiar dacă siguranța pentru voi, pentru unii dintre voi, înseamnă dependență sau atașament mai repede, da? Dependența sună urât, dar vorbim despre atașament aici. În subconștient, 8 de spade, uite, exact ce spuneam despre cartea asta, încă ne vorbește despre 8 de spade. 8 de spade este o închisoare mentală, dragii mei, este o buclă negativă în care nu putem să vedem nicio soluție la situația cu care ne confruntăm. Lumea și eremitul. Pentru a putea ajunge la o concluzie, la găsirea unei soluții, aici este nevoie de o introspecție interioară în adâncul minții tale. Tu fiind un semn de aer, ești primul semn mutabil. Ce vrea să însemne asta este că ești adaptabil. Dar asta nu înseamnă că este o adaptabilitate mentală la gemeni. Gemenii pot fi foarte flexibili mental. Problema este că aici tu nu ești flexibil mental, da? Ești rigid, obsedat de un singur lucru. Ai o fixație, mintea ta e fixată pe ceva anume, pe găsirea unei soluții la o situație anume. Nu e vorba aici de foarte multe lucruri cu care geamănul își bate capul, nu? E una singură și e foarte, foarte bătut în cuie, da? Ca să poți să ajungi să găsești o soluție aici cu eremitul la această situație în care tu te simți blocat și doar acea situație ai nevoie să o deblochezi în viața ta, e momentul să, după cum am zis, să faci introspecția în mintea ta. Vezi de ce, ce fixuri ai acolo, ce blocaj mental ai în legătură cu această persoană, dacă vorbim despre o persoană, pentru că aici vorbim despre un atașament emoțional foarte mare. Tu singur va trebui să cauți soluția de a ieși de acolo. Unii dintre voi, la un nivel foarte subconștient, probabil că considerați că cea mai bună soluție sau singura soluție este ori să vă distanțați de acea persoană, ori să închideți acea relație. Sau să plecați din situația respectivă. Poate fi. Subconștientul câteodată ne scoate în evidență anumite lucruri, anumite trăiri, ca noi să le putem vedea. Da? Când apare cartea judecata, este o trezire. Geamănul trebuie să se trezească într-un fel sau altul, să vadă care sunt atașamentele, obsesiile și blocajele care nu-l lasă să depășească o anumită situație. Despre asta e vorba aici. Ești invitat să treci la acțiune și să nu te mai conformezi pur și simplu cu atașament, de exemplu, ci să ceri mai mult, să ceri reciprocitate, da? Să nu existe o diferență între a da și a primi. Dacă tu ai un atașament față de cineva și celălalt te tratează ca și cum, sau relația devine toxică, aici e momentul să vezi anumite aspecte. De ce? De ce se ajunge acolo? Avem probleme cu, nu știu, măscuțele, punem măscuța, nu suntem sinceri unul cu celălalt. Am făcut ceva de care mă simt vinovat sau celălalt a făcut ceva și eu îl judec. Pentru că aici avem niște degete întinse către o persoană. Nu știm dacă ești tu sau dacă e celălalt. Cine acuză pe cine? Cine se simte vinovat? Da? Cine poartă masca? Cine nu se simte iubit și poartă masca? Cine a trădat sau cine a fost trădat și încă poartă masca aici? Sunt foarte multe de spus, da? Hai să vedem în trecut.
Rege de bâte, unii dintre voi poate aveți de-a face cu un semn de foc. Avem aici leu, avem capricorn, fecioară, berbec sau săgetător. Scorpionul, ia uite, a apărut și scorpionul. În trecut vedem moartea și vedem regina de spade și regele de bâte. Foarte interesant. Unii dintre voi probabil că ceva s-a schimbat foarte tare între voi doi în ultima perioadă, dacă vorbim despre iubire. Ori fiecare dintre voi a scos ce a avut mai urât înăuntru lui, îmi vine să zic. Da? Regina de spade aici cu moartea, pentru că moartea când apare este o transformare, dar ca tu să ajungi să te transformi, da? E nevoie ca ceva să moară în tine și ca să moară ceva, ce trebuie să faci? Să scoți afară, da? Regina de spade probabil că a fost cea care a acuzat. În general, regina de spade are limba foarte ascuțită, e foarte critică, taca, cum îi zic eu, da? E posibil ca aici unul dintre voi, în ultimile 3 luni, să fi fost doar cu reproșuri, cu atacuri și așa mai departe. Celălalt, probabil că s-a schimbat în modalitatea de a fi din ce în ce mai egoist. Nu i-a mai păsat de taca persoane astea. Poate între voi doi, pentru că aici avem spate în spate pe acești regi, trebuie să vedem și acest aspect. Probabil că v-ați omorât cumva, vine să zic bine, nu fizic, da, metaforic vorbind, v-ați omorât sentimentele unul față de celălalt. Avem două persoane destul de, una egoistă și una pragmatică, da? Una care vrea ca lucrurile să facă cum vrea ea, iar celălalt vrea să facă lucrurile tot cum vrea el, dar într-un mod în care el să se simtă satisfăcut și văzut. Da? Ce s-a întâmplat în ultimile 3 luni pentru unii dintre voi ne arată o perioadă karmică pe care a trebuit să o învățați, probabil să treceți peste. Văzând ceea ce văd, nu cred că ați învățat să treceți peste. Pur și simplu, abia acum se dă iluminarea, abia acum se dă, bate clopoțelul și se dă trezirea, se produce trezirea. Având încă această conotație de falsitate și de vinovăție sau, nu știu, acuzație, având încă această conotație de minciună, probabil trădare, obsesie, da, totul e în jurul acestor energii, aș spune că ultima perioadă a fost dură din punct de vedere karmic. Fiecare dintre voi v-ați schimbat, dar v-ați schimbat, nu știu de ce îmi vine să spun, într-un mod nu tocmai plăcut. Hai să vedem următoarele 3 luni de zile, 4 de spade. 4 de spade ne invită la meditație, la fel cum ne invită și eremitul. 3 de monede și as de cupe. La ce trebuie să meditați în următoarele 3 luni de zile? Din ce se observă, trebuie să meditați la cum, mie vine să spun cum comunicați între voi din punct de vedere emoțional. Trebuie să meditați în a căuta într-un fel sau altul legătură sănătoasă din punct de vedere emoțional, pentru că legătura dintre voi doi în momentul de față nu este una sănătoasă, este una de atașament, una de obsesie, probabil, da. Și e momentul să se vadă acest aspect, e momentul să fiecare dintre voi să facă o transformare pe care în trecut vedem că ați făcut-o, dar ați făcut-o într-un mod, aș spune, nu tocmai pozitiv. Și aici e vorba de meditați în continuare în următoarele 3 luni de zile la cum puteți să participați în a vă uni din nou, pentru că aici avem cartea echipei, în a vă uni din nou din punct de vedere emoțional, dar sănătos.
Ce este ce vă consumă pe fiecare dintre voi? 4 de spade ne arată faptul că ceva vă consumă din punct de vedere mental, fizic, da? Pentru că aici avem o persoană care încearcă să mediteze, încearcă să se liniștească, să-și liniștească gândurile, da? Și să-și recupereze energia. Întrebați-vă ce vă neliniștește, ce vă consumă în această relație. Puneți în cuvinte în așa fel încât celălalt să fie deschis la conversație. Aici avem amabilitate, avem compasiune, e momentul să vedem cum facem să integrăm această energie de iubire, mă refer iubire verbală, da? Să vorbești amabil, frumos, cald cu celălalt ca să puteți să ajungeți aici la o căutare sau o legătură pozitivă între voi. Nu mai rămâneți cu ceea ce vă consumă din punct de vedere mental și fizic în voi. Scoateți la suprafață, împărtășiți cu celălalt, da? Concluzia, judecata se repetă, da? Deci este o lună, aș spune, importantă, nu mă surprinde pentru că a intrat Jupiter la voi în zodie, dragii mei, și e momentul să se vadă foarte multe lucruri. Acum depinde ce vrea să vadă fiecare. 10 de bâte. Vrei să vezi doar că e complicat? Împăratul și 6 de cupe. Pentru unii dintre voi această concluzie, ceea ce veți vedea în decursul acestor 3 luni de zile, vorbim, da? Începând cu luna iunie, 3 luni de zile de acum încolo, unii dintre voi veți vedea cu adevărat greutatea acestei relații sau cât de complicată a fost relația sau traiectoria acestei relații, dar o veți vedea de pe o poziție de superioritate. Aici e momentul, bineînțeles, când apare judecata, trebuie să deschidem ochii, vrem, nu vrem, ceva ni se va revela. Da? Deci vrem, nu vrem, va exista aici un mesaj cel puțin pentru mulți dintre voi care vă va deschide ochii și care ar putea să vă spună că probabil voi considerați că sunteți pe o poziție mult mai înaltă decât ar trebui să considerați, nu că n-ar trebui să fiți pe o poziție înaltă. Ideea aici este că vorbim despre o structură foarte rigidă în împărat. Împăratul poate deveni tiranic, împăratul poate deveni foarte protector. Împăratul este o energie de armură. Avem armură aici pe sub hainele astea. Este o energie care consideră că întotdeauna are dreptate. De-aia vorbim despre rigiditate. Cine se regăsește în energia împăratului trebuie să considere sau să vadă, să reconsidere, da? Să vadă că de fapt din această poziție toată relația sau traiectoria acestei relații a fost una complicată din punctul lui de vedere, nici de cum, pentru că așa e adevărat. Ăsta nu e adevărul. Aici e momentul să vezi atitudinea după care judeci, de exemplu, această relație, că e complicată sau nu, sau că a fost complicată sau nu. Pentru alții dintre voi, concluzia este probabil că atâta timp cât tu faci pe plac, pentru că aici avem conotație de reciprocitate, avem conotație de trezire, atâta timp cât tu faci pe plac sau mereu, dintotdeauna ai făcut pe plac celuilalt i s-a mărit, i s-a inflamat așa ego-ul și se crede într-un fel sau altul în măsură să creadă că îi se cuvine să îi se facă pe plac. Și nu este treaba ta să-i deschizi ochii celuilalt, este treaba ta să deschizi tu ochii ca să nu mai faci pe plac. Dacă tu ai luat în cărca ta, sau mă rog, se poate citi viceversa, nu uitați, da? Mai ales dacă vorbim aici despre cupluri, poate nu ești tu cel care i-a făcut pe plac celuilalt, ci partenerul tău toată ziua a stat așa și ți-a făcut pe plac ca să fie bine, da? Și aici vorbim despre a te trezi tu la realitate și să vezi că nu este doar treaba ta să-l faci pe celălalt să crească sau să-l faci pe celălalt să se simtă puternic și tu să-ți pierzi puterea. Nu este treaba ta
să fii singurul care se responsabilizează pentru această relație, ci și celălalt trebuie să se responsabilizeze. Nu, unul nu trebuie să dea bir cu fugiții și celălalt să zică, aoleo, ce cruce am, trebuie să stau în relația asta, că na, suntem de mult împreună. Deci aici e vorba despre, concluzia este trezirea. Deschideți ochii să vedeți care este comportamentul, din ce poziție este acest comportament. Pentru că dacă tu doar faci pentru această relație sau mereu ai făcut pe plac, tu trebuie să vezi că și tu ai dreptul să ceri și tu ai dreptul să ceri acea stabilitate sau ai dreptul să ceri ca celălalt să se responsabilizeze de jumătatea lui, da, de responsabilitate pe care o are. Despre asta e vorba. Pentru că, văzând acest aspect de conformare, aici avem aspectul unei persoane care se conformează cu o situație sau cu o relație, da? Această conformare poate te face să-l judeci pe celălalt sau te face, după cum am zis, să te simți vinovat. Te face să păstrezi zâmbetul pe buze când de fapt tu ești așa ca o zgrițuroaică și vrei să faci urât, dar zâmbești. Falsitate, da? Deci și toate cărțile ne spun că tu poți să ieși de acolo, tu poți să schimbi situația, tu poți să te trezești, da? Poți. Atâta timp cât te responsabilizezi de ce ai făcut până acum în relația asta. Cât de mult ai făcut sau cât de puțin ai făcut. Nu cred că e greu de înțeles ce am tot vorbit până acum. Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Foarte intensă luna pentru voi, da? E momentul să cadă măscuțele, e momentul să vedem ce atașamente avem, e momentul să vedem că trebuie să ne trezim, e momentul să demonstrăm, probabil, sau să medităm și să vedem cum facem să căutăm calea de mijloc și calea amabilă de a ne integra din nou în această relație într-un mod sănătos și nu toxic. Despre asta este vorba. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei, și ne vedem data viitoare. Ceau!